Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire. Citirea de astăzi este dedicată celor dintre voi care trec printr-o situație dificilă cu persoana iubită. Așadar, dacă ați avut recent o ceartă cu această persoană, dacă sunteți într-o pauză de comunicare sau dacă v-ați separat recent de această persoană, vă invit să ascultați această citire și să luați de aici ceea ce rezonează. Vom vedea care este energia acestei conexiuni, vom folosi acest set Lenormand, vom folosi de asemenea și acest tarot al celor 78 de uși. Vă invit pe site-ul www.taroterapia.ro pentru seturi de tarot, oracole, cărți, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia, învață tarotul în 4 ore. Citirea noastră este atemporală, adică este relevant în momentul în care ascultați acest mesaj. Haideți să începem cu tarotul celor 78 de uși. Haideți să vedem ce a sărit aici. De 3 ori cifra 10. Adică ceva a ajuns la final și urmează o nouă cale. De 3 ori cifra 10, vă puteți aștepta la niște schimbări semnificative în perioada următoare. Așadar, schimbarea asta vine odată cu plecarea cuiva. Această schimbare este generată de o ruptură în relație sau, spuneam, de o întrerupere a comunicării. Haideți să vedem mai departe, pentru că, iată, în joc avem fericirea acestui cuplu. Vorbim aici despre ceva ce ar putea totuși să continue, dar într-o variantă transformată. Haideți să vedem mai departe. Așadar, ce putem afla despre această conexiune și despre intențiile acestei persoane. O conexiune care a fost foarte încercată. Cineva a încercat să forțeze situația. Cineva a simțit că nu avea acces direct la partenerul său și atunci a încercat cumva să deschidă ușa cu forța. Simt că au fost probleme care au avut legătură cu puterea din relație, controlul din relație, gelozie, posesivitate. În anumite cazuri vorbim despre trădare, vorbim despre infidelitate, vorbim despre triunghiuri amoroase, vorbim despre conexiuni care au pornit în viteză în anumite cazuri sau cumva cu promisiuni foarte mari și care pe parcurs au început să arate semne de deteriorare. Haideți să vedem în continuare. Persoana asta se așteaptă la ceva din partea ta, ascultătorule. Parcă așteaptă un anumit mesaj, parcă așteaptă o anumită acțiune, parcă așteaptă o anumită clarificare, parcă așteaptă să pui mai multe întrebări, așteaptă de asemenea să înțeleagă care ar fi decizia ta în legătură cu relația asta. De asemenea, tu la rândul tău, poate că ți-ai dorit ca această persoană să ajungă la o alegere, să aleagă între ceva și altceva, între relația cu tine și poate relația cu altcineva sau între situația relațională și, eu știu, diverse îndatoriri profesionale. Cineva trebuie să decidă în legătură cu niște chestiuni administrative sau logistice. Așadar, anumite lucruri sunt încă în desfășurare și simt că în mare parte vorbim despre o desfășurare în spatele scenei. Până acum a apărut cineva din Capricorn, cineva din Săgetător, avem de asemenea Scorpion sau Rac, Gemeni, haideți să vedem în continuare. Vorbim aici despre o situație care vă încearcă pe amândoi. Adică pare că acest context în care vă găsiți acum e un soi de probă, este un soi de examen.
Unii dintre voi vor închide pur și simplu acest capitol, iar acești 3 de 10 s-ar putea să indice taman această finalizare. Alții dintre voi, în schimb, vor relua povestea, însă pe alte baze, pentru că fiecare culege de aici ceea ce a semănat, pe de-o parte, și fiecare dintre voi trebuie să dea dovadă de suficient curaj să își admită propriul aport în această conexiune. Avem de 3 ori cifra 1, ceea ce înseamnă că o stradă nouă se deschide larg în fața voastră, fie că vorbim despre o altă conexiune, fie că vorbim despre această conexiune care va trece prin anumite filtre în perioada următoare. Mai avem aici pe cineva din Leu sau pe cineva din Balanță. Haideți să vedem ce-i cu acest examen. Apare un element de noutate, ceva iese la suprafață, ceva este mărturisit. Acest ceva care este mărturisit chinuise foarte mult persoana care ajunge să spună până la urmă adevărul până la capăt. Așadar, simt aici că vorbim despre cineva care duce o mare greutate pe umerii săi, cineva care consideră că a făcut ceva greșit, cineva care nu poate să suporte toată acea greutate a consecințelor faptelor sale și care simte nevoia să se confeseze, să se descarce, da? Simt că persoana asta are mult de vorbit, ascultătorule. Are multe de spus. De ca și cum, fiind acum la distanță de tine, da? Fiind separat sau separată de tine sau necomunicând cu tine în momentul ăsta, îi apar mult mai ușor anumite aspecte. Are acces mai repede, mai facil la anumite lucruri din interiorul său. Adică pare că are un spațiu de gândire, pare că are niște momente de reflexie, pare că începe să vadă cam ce blochează această situație și atunci trebuie să vină cu acest element de adevăr. Mai avem pe cineva din Pește aici. Haideți să vedem în continuare. Foarte multe arcane majore în acest tablou până acum. Vorbim despre cineva care a avut o anumită problemă în felul în care își gestiona emoțiile. Vorbim aici despre o persoană foarte sensibilă sau despre o persoană cu descărcări de mânie, cu accese de nervi. Cineva care nu a reușit să facă pace între mentalul și emoționalul său. Cineva care are nevoie de propria bunăvoință în primul rând ca să se poată uita la ceea ce scoate pe gură, pentru că ceea ce scoate pe gură această persoană poate să rănească foarte mult. Atenție, aici mai avem un indiciu pentru acele conexiuni în care la nervi ați aruncat și unul și celălalt cu tot felul de cuvinte și care încă rănesc partenerul, da? Sunt acele cuvinte pe care niciunul dintre voi probabil că nu le-a uitat și asupra cărora tot reveniți, întrebându-vă dacă ele sunt adevărate sau sunt spuse în acele momente extreme. Haideți să vedem în continuare care este energia ta, ascultătorule, și care este energia acestei persoane. Mai apare aici cineva din Vărsător. În energia ta, ascultătorule, avem această carte, iată, Îngerul Iubirii. În energia acestei persoane avem o călătorie. Așadar, pentru tine, ascultătorule, avem un indiciu care se leagă de ascultă de acea voce a intuiției tale. Conectează-te cu acea energie iubitoare. Fii tu lângă tine și lucruri înțelepte și benefice vor ieși la suprafață. Ți se spune, ascultătorule, că dacă vrei să rezolvi ceva din această situație, nu te va ajuta foarte mult să folosești doar niște argumente raționale, să te conectezi puternic cu ceea ce simți. Ceea ce simți tu îți dă, de fapt, măsura lucrurilor în această perioadă. Această călătorie din energia acestei persoane are legătură cu faptul că această pauză sau această tăcere
îi poate servi acestei persoane pentru a veni cu niște concluzii noi. Așadar, ți se spune, nu te teme de ceea ce se întâmplă și nu te teme de absența acestei persoane din viața ta acum, pentru că pare să fie un lucru bun, pare să fie un lucru benefic pentru ceea ce urmează. Haideți să vedem mai departe. În energia ta avem răbdarea. În energia acestei persoane, iată, am tras două cărți. Cărarea către templu și o avertizare de furtună. În anumite cazuri, aici vorbim despre o persoană care evită conflictul, ascultătorule. Cineva care se teme de furtună și deci stă departe o perioadă pentru a nu nimeri fix în mijlocul acestui vârtej. Poate că este o persoană care încearcă să dea timp relației voastre sau încearcă să-ți dea ție timp, sperând că lucrurile se vor mai calma, sperând că, iată, concluziile nu sunt pur și simplu desenate imediat. În energia ta avem acest indiciu al răbdării. În legătură cu ce este necesar să ai răbdare. Această cărare care duce la templu are legătură cu această călătorie de mai devreme, din energia persoanei care te interesează. Adică persoana asta trebuie să ia ceva din această situație. Trebuie să ajungă la niște adevăruri personale în legătură cu ceea ce se întâmplă. Trebuie să se poziționeze altfel. Pentru a se poziționa altfel are nevoie de timp, are nevoie de o altă abordare, de un alt ochi în primul rând asupra acestei situații. Probabil că amândoi v-ați simțit inconfortabil în această conexiune în ultima perioadă și în același timp spuneam că deși persoana asta pare să fie destul de fragilă cu emoțiile sale sau să aibă niște izbucniri în anumite momente, totuși este o persoană care se teme de conflict, de confruntare directă. Este cineva care poate interpreta tonul tău, ascultătorule, și dacă simte din partea ta un ton răstit, va interpreta că tu vei duce această situație într-un soi de criză majoră. Și atunci, de frică să nu strice, probabil că ar putea prefera să mai lase lucrurile să se așeze, da? Să mai aștepte ca această situație să se calmeze. Haideți să vedem mai departe ce apare în această conexiune. Folosim acest set Lenormand. Iată ceva ce a fost retezat, tăiat, stricat. Discuții despre stabilitate în relație, discuții despre bani, despre aport material, financiar, decizii, foarte multe decizii, foarte multă nehotărâre de asemenea. Simt că cineva s-a poziționat undeva mult mai sus o perioadă, altcineva a purtat o mască, parcă ați mai schimbat și rolurile între ele. Ideea este că în momentul ăsta se anunță niște lucruri care nu au fost spuse până acum, pe de o parte. De cealaltă parte se anunță niște decizii, pentru că decizia finală pare că nu a fost încă luată. Haideți să vedem în continuare. Discuții, mesaje, ar putea să fie construită o punte între voi doi, ceva ar putea să apară ca o surpriză plăcută în această conexiune, s-ar putea să auziți de la această persoană. Aici avem 10, 15 sau 20 de ore sau de zile. 10, 15 sau 20 s-ar putea să fie de asemenea niște date. Avem o persoană care calculează foarte bine mișcările sale în momentul ăsta, care trebuie să vadă în amănunt cum stau lucrurile, care evită, cum spuneam și mai devreme, certurile și confruntarea directă. Cineva care se uită la ceas, cineva care se uită foarte mult în calendarul său, analizează ceva în legătură cu niște posibile date.
Haideți să vedem mai departe. Aici avem niște discuții care pot să fie constructive, însă atenție la felul în care vă poziționați. Pentru că dacă veți relua dialogul vostru pe aceeași bază pe care o aveați înainte de această separare sau înainte de această tăcere, de această lipsă de comunicare, riscați să ajungeți în același punct mort. Așadar, vi se spune că din ambele părți este necesar să vă așezați la o masă, să priviți această situație și din alte perspective. Să încercați să schimbați cumva locurile, da? Adică fiecare dintre voi să facă un efort suplimentar în a înțelege de ce partenerul susține situația într-un anume fel, de ce are anumite obiective, da? Deci simt că puteți ajunge la o cale comună, dar aveți nevoie de o acțiune din partea amândurora. Haideți să vedem mai departe. Iată niște comunicări scrise care s-ar putea să vină rapid, astea s-ar putea să fie niște mesaje, ceva mic care poate fi rezolvat în următoarea săptămână, dar și această senzație că nu știți încotro o luați, ideea asta că sunteți într-un soi de labirint. Haideți să vedem mai departe. Avem aici ceva ce trebuie văzut clar, ceva ce trebuie exprimat foarte clar, ceva ce te poate bucura foarte mult, ascultătorule, și vorbim de asemenea despre ceva ce are legătură cu o grădină destul de mare sau cu o pădure, da? Vedeți un pic cam cum apare asta în discuțiile voastre atunci când vor fi reluate. Simt că această persoană are o urmă de regret în momentul ăsta. Haideți să vedem în legătură cu ce. Această persoană parcă regretă că nu a comunicat mai mult cu tine, ascultătorule, sau nu a comunicat mai bine. Adică și-ar spune că a avut o comunicare cu probleme, că nu s-a deschis suficient de mult sau că nu a luat în calcul și punctul tău de vedere suficient. De asemenea, mai simt că persoana asta se teme de ceva anume, se teme de anumiți pași ai tăi. Se teme de faptul că tu la rândul tău ai putea să închizi povestea cu totul. Se teme că s-ar putea să rămână suspendat sau suspendată undeva și că situația asta, în loc să se îmbunătățească, se duce către acea ruptură finală. De asemenea, mai simt că regretul acestei persoane are legătură cu a nu aduce suficiente motive de bucurie în relație. Adică o persoană care s-a zgârcit prin locurile esențiale. Probabil că s-a zgârcit din punct de vedere afectiv, probabil că nu a pus în cuvânt de asemenea lucrurile care aveau legătură cu ceea ce simțea. Vorbim despre cineva care totuși ar putea să recupereze. Haideți să vedem mai departe. Iată, pleacă niște informații de la această persoană către tine și vorbim de asemenea despre o regăsire, o reîntâlnire. Asta după ce fiecare dintre voi probabil că se ține departe și încearcă așa să arate o mască a invulnerabilității, da? Sau o mască a puterii, apropo de acest împărat. Cineva din berbec care ar putea interacționa cu cineva dintr-un semn de aer sau cu o altă persoană dintr-un semn de foc. Haideți să vedem mai departe. Așadar, există niște lucruri care s-ar putea să fie aduse în discuție de către această persoană pe un ton mai cald, pe un ton mai împăciuitor. Această persoană s-ar putea să exprime până la urmă, ascultătorule, ceea ce regretă, dar și ceea ce își dorește de la tine. Iar asta s-ar putea să fie acea schimbare pe care am văzut-o la început. Adică o persoană care reușește să se implice din nou, dar
într-un mod mai sănătos, într-un mod mai matur. Haideți să vedem în continuare. Iată, îngerul puterii, dar și aprecierea. S-ar putea să legați un dialog coerent, s-ar putea să legați un dialog din inimă, s-ar putea să aveți curajul amândoi să exprimați niște lucruri care s-ar putea să deblocheze această situație. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!